Salut! Azi revin cu un nou tutorial în care vă voi arăta cum să vă măriți memoria internă a telefonului cu vreo 50-150 de MB, depinde de telefon. Telefonul trebuie să aibă neapărat Android. Așa. Primul pas. Intrăm pe Google, pe magazin Play și căutăm System App Remove. Așa. Selectăm primul program din listă și dăm pe instalați. Adică îl instalăm practic. Bineînțeles, telefonul trebuie să fie rutat ca programul să meargă cum trebuie. Fără root, acest program nu va merge. Și dacă nu știți cum să vă rutați telefonul, intrați pe canalul meu și aveți acolo tutorialul despre cum se rutează orice dispozitiv Android. Foarte simplu și ușor. Așa, acum că s-a descărcat, îl deschidem. Așa, și acum, aici avem toate, să zic așa, aplicațiile ce le avem în telefon, și cele de bază și cât și cele așa. Deci prima oară, cum am zis, trebuie telefonul să fie rutat, dați acces la root, dați allow, permiteți routerului, așa. Știi ce, căutați aplicații care nu sunt utile, de exemplu, cum ar fi, eu bine le-am dezinstalat pentru a mări memoria telefonului. Bineînțeles, aplicațiile le puteți lua de la coșul de gunoi, să le instalați înapoi după ce le-ați dezinstalat. Uitați aici, după cum vedeți, programele inutile pe care le puteți dezinstala pentru a vă elibera memoria internă a telefonului. Și bineînțeles și multe alte programe pe care le găsiți. De exemplu, dacă nu folosiți calculatorul, îl bifați, îl dezinstalați. Sau calendarul, sau eu știu, oricare altă aplicație de aici din telefon. Apelare vocală, de exemplu. Da. Acesta a fost tutorialul de astăzi. Ce să vă zic mai multe? Să vă arăt canalul meu de YouTube, unde puteți găsi și tutorialul despre cum să rutați orice dispozitiv Android. Așa, după cum vedeți, suntem pe canalul meu. Dăm în jos și aici avem cum se rutează orice telefon fără PC, în mod simplu. Așa că baftă și vă aștept să-mi dați follow și să vă mai urmăriți.